Șoc și groază, fraților. Bă, am întârziat cu clipul pentru că acum de 5 minute am ajuns în casă. Dar am văzut pe drum absolut toate reacțiile, că am stat în trafic, de mi-au sărit capacele și tot ce vrei. Am fost de aici, de la Londra, la Milton Keynes. Îmi arăta pe GPS 2 ore până acolo și am făcut 3 încolo și 3 încoace. În fine, asta e. Dacă stai în Londra sau prin împrejurimi, e jale. Bun, fraților, am auzit fel și fel de știri, l-am auzit pe Gigi, 15 puncte facem, 13 puncte, 20 de puncte. Bă, Gigi, că bă, ești încrezător. Și eu sunt cu unele echipe dintre cele 8, dar, să vedem, rămâne de văzut. A vorbit Gigică la Palat, a spus că aduce un atacant și un fundaș central. Cred că fundașul central este vorba de Popescu de la Faru. Nu îmi spune nimic. Da, deci tot nu se învață minte. Da, nu se învață minte Gigi, frate, deci vrea să ia atacant, a spus că din România. Fundaș central pe Popescu, cred. Poate se sucește. Faza cu Chiricheș, că vrea să îi rezilieze contractul, să-i plătească banii la băiat, să nu fie niciun fel de problemă și să rămână în staff, eu zic că e o alegere corectă și înțeleaptă, pentru că era să pierdem calificarea din cauza lui Chiricheș. A realizat și Giginio că nu mai poate. Probabil a realizat și Chiricheș că e timpul să se retragă, că ai jucat destul, ai avut o carieră cam plină de accidentări, dar ai jucat la un nivel mare, tot respectul pentru tine, rămâi în sufletul nostru și sper din tot sufletul să rămâi în staff așa cum vrea și Gigi și Meme și Pintili și toată lumea de acolo, bănuiesc, nu? Da, fraților, primul meci cu Manchester, cum și-a dorit Gigi, așa și-a dorit Gigi, a spus Manchester, a venit, Național Arena se dărâmă, Doamne ferește, în ghilimele așa facem o caterincă. Fraților, dacă noi la București aveam un stadion de 100.000 de locuri, 100.000 de locuri de bilete se vindeau la meciul cu Manchester, cea mai tare echipă posibilă, noi o întâlnim. Nu mai sunt grupe, e destul de ciudat. Formatul ăsta e un ghiveci total. Deci, vedem acum, deci jucăm 4 meciuri acasă, 4 meciuri în deplasare. Jucăm cu Manchester, Olympiacos, Midtjylland și Riga din Letonia. Iar în deplasare la Glasgow, PAOK, Karabakh și Hoffenheim. Nu sunt echipe de speriat. Vedeam prin comentarii, domne, mamă, că ne rup ăștia, că care, cine ne rupă? Cine? În afară de Manchester, nu prea mă sperie nimeni. Și la Hoffenheim acasă să zic că... Dar cine-i PAOK, frate? Cine-i Midtjylland? Ce-a câștigat Midtjylland vreodată la viața ei? Ce-a câștigat PAOK? Ce-a câștigat Glasgow în ultimul timp, în ultimii ani? Olympiacos, într-adevăr, câștigătoare de Conference sezonul trecut. Riga o pârnaie de echipă, fratele meu, care o întâlnim acasă, trebuie să luăm 3 puncte. Cu Midtjylland posibil acasă să luăm 3 puncte. Cu Olympiacos un egal, cu Manchester, nu poți să știi, frate. Nici Manchester au jucători de... Nu vreau să enumăr, îi știți și voi, n-are rost să mai... La Glasgow, la PAOK, la Karabakh, la Hoffenheim, nu știu. Vedem, fraților, am ajuns aici, e un bonus pentru noi. Dacă facem ceva bine, dacă nu, asta e. Ce vreau să vă spun? Mâine se vor afla datele exacte și cred că și orele de disputare. O să știm tot programul, dar mâine, fraților, asta e.
e total diferit față de anii trecuți formatul ăsta. Glasgow joacă cu alte echipe, Manchester cu alte echipe, Midland cu altele, Hoffenheim cu altele. Bă, e dezastru, mă, e dezastru. Da, clar e dezastru. Da, l-am auzit și pe Coman, declarațiile lui Coman după tragerea asta. A zis că ne jucăm șansa, la fel și Pintili a vorbit, fraților, destul de încrezător. Bă, jucăm, nu sunt echipe de speriat. Deci dacă voi scrieți în comentarii, fraților, în afară de Manchester, nu văd unde să avem așa probleme să-și, mamă, te spargă, ea îți dă 3-4-0. Eu nu văd, cel puțin, nu știu. Mi se pare că luăm bătaie la PAOK, ne rup pe PAOK în două sau Glasgow sau pe cine am mai rupt în două? PAOK, de exemplu, pe Shamrock Rovers. Da, la Karabakh acasă e destul de dificil, la Hoffenheim iar. Glasgow mi se pare o echipă de speriat. Bine, bă, fraților, sunt încrezător și hai, Gigică, aduci jucătorii aia, pe acum, într-o săptămână. Dar fără Mihai Popescu să-ți trăiască fetele tale și familia ta. Și atacant, ia-l pe ăla de la Iași, pe Tailson ăla. Am mai auzit încă o variantă cu Debeliu. Ce să caute, bă, fraților, bă, Debeliu de la Sepsim la noi, mă. Debeliu, auzi, mă, frate. Dacă nu îmi dau cu laptopul ăsta în cap, dacă l-aduce pe Debeliu, mă jur pe viața mea dacă vă mint. Și pe Popescu ăla de la Faro. Dar nu mai vreau să mai... Numai că mi scârbă, numai când aud. Nu vrea să intre mințile în cap la Gigi, n-ai ce să-i faci, frate. Deci nu vrea să aducă jucători de afară, nu. Nu vrea să investească prea mult. Și faza cu Ianis Hagi. Cea mai importantă, așa, era să uit, că sunt multe de discutat, o să mai discutăm și pe live, probabil o să intru pe la ora 21, ora României. Bă, faza cu Ianis e tare de tot dacă vorbește cu Hagi în decursul zilei de azi, pentru că așa a zis, să facă o înțelegere și să vină Ianis la noi. Ar fi ceva realizabil, ca să zic așa, și ar fi o idee nemaipomenită din punctul meu de vedere. Ianis va face diferența, vă dați seama, 100%. Bine, fraților, ne auzim pe live, ora 21, nu vă mai speriați am văzut în toate știrile astea, balauri, care balauri, mă? Unde-s balaurii aia, că nu-i văd, în afară de Manchester, care balauri, frate? Hai, Doamne ajută, m-am pupat.